Un weekend răcoros în care vântul va sufla ușor și pământul uscat va mai primi o porție mult așteptată de apă. La Giurgiu, în următoarele două zile, mercurul din termometre nu va mai atinge valori foarte mari, așa că nu putem vorbi de caniculă, ci de temperaturi mult mai ușor suportabile. Astăzi, maxima înregistrată a fost de doar 30 de grade Celsius, comparativ cu 42, câte s-au înregistrat marțea trecută. Cum va fi vremea în următoarele zile, aflăm de la meteorologul stației Meteo din Giurgiu, Nicușor Bălan. Vremea la Giurgiu va fi instabilă. Sunt așteptate precipitații. Temperaturile vor fi mai scăzute față de ce a fost săptămâna trecută, când am avut și maximă istorică de 43,5 grade. Maximile vor fi în jur de 32 de grade, iar minimile până la 20 de grade. Sunt așteptate precipitații și instabilitate cu intensificări de vânt de scurtă durată. Așadar, urmează două zile mult mai răcoroase ca precedentele weekenduri, cu vânt slab, strop de ploaie și instabilitate atmosferică, rețetă ce își va păstra valabilitatea și la începutul săptămânii viitoare.